Salutare, prieteni! Mă mai plimb așa prin cartier. Ora 2 noaptea. În 2 ore o să iau așa la pas spre Unirii, spre Piața Unirii. Și o să iau autobuzul până la aeroport. Deci mă costă transportul 3 lei, prieteni. Păi de ce să iau taxiul sau Uber-ul? Păi ce, sunt fraier? O să am doar sacul și atât. N-am bagaj de cală, n-am nimic. Am decât mălaiul la mine și îmi cumpăr haine din America, prieten. Înțelegeți? O să plec cu două bluze, două perechi de pantaloni și cam atât. Înțelegeți? Că eu mi-au de acolo, din Miami. Din Miami, din Colorado. O să văd eu de unde o să-mi cumpăr haine, prieten. Ce știu alți fraieri? Că n-am, că nu știu ce, și pe dincolo, da. Mă, asta e, sunt și eu așa cum pot. Prieteni, trebuie să ții de bani ca să te descurci în viață, că dacă n-ai bani, ești slab. Cum ai bani, ești puternic. Am citit niște comentarii că Mihaela nu a recunoscut, că spune că mi-a plătit mie datoria, Mihaela. Prieteni, să vă mai spun o dată, Mihaela avea să-mi dea 200 de lei atunci cu pisica, mi-a dat după, cred că după un an și ceva, după un an jumate, mi-a dat 200 de lei acum 2 luni și mai avea să-mi dea 100 de dolari, prieteni. Ce nu înțelegeți? Unde-i 100 aia de dolari? Că nu mi-a dat-o. Deci nu mi-a dat-o. Și Alin nu mi-a dat nimic din 750 de lei. Deci au datorii la mine, nu mai vorbiți aiurea că... Și nu mai credeți că ei mint. Și dacă îmi dădeau acum ceva la Strehaia, au spus că îmi dă 5 milioane. Că îmi dau, amândoi. Și nu mi-a dat nimic. Au spus că n-au. Deci nu mai credeți că dacă era să-mi dea ceva, să mai dea încă ceva, făceam filmare. Nu știți că așa fac eu? Hai, sănătate, libertate și pace pe pământ, prieteni. O să mai pun o filmare din Strehaia și o pun să fie acolo la premieră și după filmarea asta o să urmeze New York și Miami. Hai, la revedere! Două noapte, prieteni, hai să filmez așa prin cartier. Puțin. Să văd ce filmare mai pun din Strehaia, chiar dacă am repetat sau nu știu ce, n-am mai făcut material pentru că aștept să fac materiale în America, prieteni. N-ați văzut și cu Leo, am făcut un minut, m-am dus și mi-am luat la revedere. Așa e frumos. Dar cu fane de ăla care era acolo, nu vreau să mai am discuții cu el, nu vreau să mai bag în seamă, am plecat, nu l-am băgat în seamă. Mi se pare un om fals. Deci Fane pentru mine este un om fals și nu mai am discuții cu el, nu mai vreau să mai am de-a face cu el, n-am avut niciodată de-a face cu el, așa. Dacă ne intersectăm, nu-l mai bag în seamă, ca să știți. Mi se pare că e prea nesimțit. Am auzit niște chestii și a spus el pe acolo, era nervos că nu i-am dat 20 de lei. Bă, dar du-te la muncă, mă. Du-te la muncă, nu cere. Du-te la muncă și fă ceva. Nici Dileaua nu cerea prieteni bani. Sau cerea, dar ăla se ducea afară și făcea rost de bani. Ăsta nu e în stare să facă rost de bani, îmi cerea mie. Au zis prieteni și am zis că am decât euro și dolari. Și că, a, perfect, și că dăm să schimb. Bă, tupeu de borfaș. Du-te, bă, la muncă și lasă-mă. Aveam, când a dus o urmărire pe TikTok, am urmărit și eu la rândul meu că na, așa. Dar nu mă mai interesează, am scos urmărirea că n-am de-a face cu așa ceva. Și pe ălaltul la fel, aveam pe ăla din Strehaia, l-aveam pe Facebook, tot el îmi trimitea cereri de prietenie, l-am avut acolo, dar n-am avut niciodată o discuție cu el și l-am scos, că nu stau cu oameni de nimic, prieteni. Ați înțeles despre cine este vorba, că n-are rost să dau nume de nei ca nimeni. Hai, bam, bam, vă salut din mers, părăsesc România. O să fac filmări și din aeroport și o să le pun când ajung la New York. Hai, vă mulțumesc din suflet pentru toți cei care mi-au turat călătorie plăcută. Vă pup și vă respect. Sănătate! Să număr încă o dată baie, datele dur mai încet, o să-l sting. Ia să vedem dacă stau bine. Am bani sau n-am bani? Ia să vedem. Nu trebuie să arătăm prea mult așa. Ați văzut că sunt? Nu mai vă arăt.
că am ceva. Am și de ăștia de un dolar, prieten, și de 10. Băgăm aici la portofel. Mergem să facem bani, să îi mulțim. Înțelegeți? Sunt pregătit, prieteni, pentru decolare. Hai, la revedere, prieteni, ne vedem la New York. Și după aceea la Miami. Bam, bam. Prieteni, am venit la Leo, să-mi iau la revedere de la Leo. El este ocupat cu TikTok-ul, dar îmi iau la revedere de la nasul meu. Și aia, deci, Leo, mâine drum plec, bun, Leo. Cristi, drum bun. Ne vedem când ne-am vedea, Leo. Da? Leo, Cristi. Ce, nu ne mai vedem? Drum bun, cale bătută, cine te prinde puncte, să te ardă. Puncte. Mamă, Leo. Deci, Leo. Da, prieten, îmi pare rău de Cristi, dar îmi pare și bine că ajunge în America. Pe bune. Asta îmi place. Până la urmă, visul oricărui român, oricărui om, este America, prieten. Eu, părerea mea, asta e. Pentru că și la un om care a avut bani mulți și n-a ajuns în America, mă gândesc că n-a făcut nimic în viața lui. N-a făcut nimic în viața lui. Să ajungi în America, trebuie să fii number one. Și eu am și bani și mă duc și în America. Vezi? Bine, că te duci în America și te duci pe un jos. Adică auzi, am făcut bani pe reciclări, să nu ne audă nimeni. Vezi unde poți să ajung cu banii de pe reciclări? Păi și alții care au făcut milioane de euro. Asta e. Eu am făcut sute de mii și asta e. Asta de e. Lei. Ca să nu se înțeleagă. Asta e drumul Cristie și să ne anunci pe noi când ajunge acolo în America. Fac și o filmare, îți mai trimis și ție și te ocupi în continuare de canalul ăla, da? Da, Cristie. Vă ocupam. Sănătate, numai bine. Păi Leo, stai puțin. Auzi, mergi în Dubai să-ți ia de acolo. Leo, tu vorbești pentru tine și pentru altceva sau vorbești pentru mine? Păi de ce vorbești pentru mine? Că eu n-am făcut școala aia. Bă, Cris. Zi. Nu, tu nu ești la bar, frate, nu ești la bar. Care voie? Asta nu înțelegi. Eu cu Aristia. Aaa, de Aristica zicea. Bă, poate mă aude mama, dracu, de nebunesc. Bine, uite, maică ta, mă, nu-i frumos. Dar doar nu, mă, mama. Zi. Nu ne mai satisface la mamă, ce? Manuela, vorbiți și voi frumos, prieteni. Dați-mă și voi niște rusete, Mădălina, niște rusete aici. Dacă știam eu să dau, unde era Leo cu ăsta? Așa. Nu mai știu. Unde probabil? Am uitat. Ceea ce nu prea mai întrupă asta. Uite, eu sunt cu Ela, sunt prieten și pe contul ăsta care îl are sub acoperire. Da. Uite, cu patrona, mâine zice că o să vină la Rino peste noi, zice Alexandra, sub acoperire. Alexandra Boger. Da, o să vină și ea ca mâine, că mâine au emisiune la un show păcătos la Carpatos. Invitată Anca, nu știu dacă și patroană. Pe antena Star Show? Da, serios. Am mai spus de o. Dar nu erai tu aici. O, ce frumos. Leo, dar tu mai vezi nimic ca să citești. Să închid ochii? Dar nu știu de unde. Ai adormit, Leo? Nu, mă, scrieți, așa trebuie, de la invitați. Cine ne urmărește? De ce râde, Alexandra? Cine ne urmărește aici? Alexandra, sunt scrie privat și Facebook. Bine că mor cu mine, înseamnă că sunt criminal. Ce râde, Leo? Uite, mai și pe Leo să râde. Deja l-a luat somnul. Leo, aduc patul aici? Dar eu nu mă las. Aduc patul? Stau cu ochii închiși. Hai că citesc eu. Și că mor cu tine, Chris, îi spune Ela. Și că da, ești, spune că sunt criminal. Acum e stresat. Și că las că te sună după. Uite, te sună Ela după. Pe mine sau pe el? Că... Te să-ți dau număr. Pe mine, mă. Nu mai sta pe Leo, că o să doarmă, lasă să doarmă. Mă sun pe mine dacă e. Îți dau numărul privat. Și continuește și ochii puțin, zice. Păi las că face schimb în privat. Ar vrea el numărul tău, el. Păi ce, nu poți să-l am? Nu știu de unde.
Fac așa, uite așa fac. Îl sun pe Ali și îmi dă Ali. Mai Alexandra Voger, ce facem cu Aristică dacă face și el dragoste virtuală? Dacă și-a făcut gagică online? Eu am făcut să-mi gagică online ela și s-a dus, m-a lăsat. Auzi și tu ce mi-a zis, băi, ai 50 de ani, mai crezi în dragoste, mă? Dă 7.000 de euro și vin cu prietena mea. La pachet. Adică 7.000 mi-a cerut două bucăți. Și eu i-am zis, bă, vă dau 2.000 la amândouă, veniți în seara asta. Că n-aveam, aveam 3.000 toți banii. Auzi, dacă venea una, cât ai fi dat? Tot 2.000? Da. N-am mers nici așa. Păi era gagica mea, mă, una din ele, dădeam toți banii, ce mai conta. Da, și a dat arama pe față. Dar ce repede dai bani la femeile, o? Și când e să-ți plătești datoria, fugi de mine. Da, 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 i-am zis-o. Care datorie? Ce mi-a zis-o? Că n-am nicio datorie la el, prieten. El zice așa, visează. Bine, Leo. Urmează zilele astea să dau mesajele între mine și Leo. În exclusivitate, prieten, pe canalul meu, pe Cristi Marin de la... am uitat și eu. Cristi cine Marin, se uită la Cristi fiul Marin... Fiul Leo de la Strehaia. Cine se uită la Cristi Marin la bar, prieten. Păi, hai să spun ceva. Dar au început să uite mai mult la mine decât la tine. Ne-ai observat? Păi, oricum nu mai fac. Ok, cine se uite, dacă sunt femei, iar Mișa, te pup, Mișa. Pupă-le, mă, tu pe toate. Mișa, ți-am dat cerere de joc, de ce n-ai vrut să accept să joci cu mine? Păi dacă ai 50 de ani, așa a zis. Auzi ce mi-a zis Mișa. A, ce te gândi, Mișareta? Mor, mă. Haide, bagă muzică, mă, că mor. Au, Doamne. Auzi, Mișa, am găsit două gagici, una vorbesc cu ea de vreo săptămână, dar am găsit-o online, pe online aici, adică gen aveam, eram iubiți virtual. Adică tu o iubeai pe ea? Și ea mi-a zis, băi, Leu, ai 50 de ani, mă, ce mai vrei, mă, iubire? Mi-a zis, hai, dă 7.000 de euro și venim amândouă la tine, și eu și prietena mea. Și vezi, ce n-ai văzut, am zis, noi suntem cele mai tari curve din România. Mama curvelor, a spus. Deci, pe bune. Mam. Deci... Și n-am avut, am avut doar 2.000. Și mi-a zis, nici nu discutăm fără 7.000. Și de ce ai intrat pe TikTok? Să faci rost de bani? 7.000 de euro? Crezi că îți dă cineva să te ajute? Am intrat, am strâns până acum 5.500, mai am nevoie de 1.500. Ah, e bine așa. Deci vorbesc serios, Mișa, jur, dacă nu mi-a cerut... E adevărată chestia asta care o să... Mi-a cerut 7.000 chiar pe bune. Dar pe 2.000... Adică ar fi putut, mi-au zis, dacă vreau doar virtual, să le dau 2.000 alea, să le trimit pe telefon. E adevărat ce spune Leo. Să le trimit pe 2.000. Stau aici lângă Leo, mai bine? La bani retreat, știi? Știi, o spate la... Apartamente, da. Leo, cum te simți, Leo, după ce ai luat pastilele alea, ca să nu mai zicem ce. Ești mai bine? M-am luat pastilele alea, sunt unt, frate. Unt, frate, dar... Sunt unt. Mamă, dar ce reacție mi-a dat și mie. Da, mă, frate, dar nu știm cum o fi Irina Columbeanu acum. A luat și Columbeanu. Da, că e încat în comă. Mamă, dar asta nu... Nu, el mi-a zis că merge să-și ia o femeie. Una mai tânără, tot așa, ca Monica, de 20 de ani. Mă, da? Bine, bă-ți arămă cu astea, mă, Cristi. Maratoane, a? Da. Ai de capul meu. Păi stă cu noi la pensiune, eu cu cine și cu ei. Păi noi suntem cei trei pensionari. Cei trei muschetari. Auzi, ți-a venit decizia? Ce decizie? Zic că vin deciziile acum pentru pensii, pentru asta. Mi-a venit decizia, mi-a făcut-o 700 de lei de la 4 milioane. A, eu am 560 de lei. A, păi am mai mult decât tine, Leo? Păi da, tu ai cu majorată, dar eu nu am majorată. Păi acum ți-o majorează și tine, trebuie să primești decizia. Ce să facem, tovarăși? Stăm la pensie, frumos, mai stăm pe TikTok, mai... Poate merge și la pește. Mai vorbim cu fete. La care pește mergem, mă? Mergem la... Ne prind pești și ne omoară. A, la ce te-ai gândit, Leo? La pește? La pescuit? Adică să mergem să pescuim și niște gagici de la tinere. N-am zis bine? Ai zis bine tu, da. N-avem cu ce, că ne trebuie momele. Mai avem Eugenii sau mă duc eu să cumpăr? Mai avem Eugenii. Noi stăm pe Eugenii, prieteni, că, na, pe sărăcie.
Mai avem una, două, dar îl cumpărăm de mâncare, ce vrei să facem ceva? Avem niște carne tocată, putea știi să facem. Știi că eu nu sunt cu așa, eu până de seară nu mănânc nimic. Păi ciorbă, nu mănânci? A, dacă nu mănânci, nici eu nu mai mănânc, am mâncat. Păi ia încearcă să te lași după mine. A, mâncăm pepene, ne avem pepene. O, pe ăla e bun pentru dietă. Mâncăm jumate pepene, merge. Mâncăm jumate tu, jumate eu și restul împărțim. A, nu. O jumate tu, jumate eu. Jumate amândoi. Jumate amândoi și cealaltă jumătate o iau acasă. Hai că e bine așa. Ca să nu se strice leu. A, nu, cealaltă jumătate e al lui Davidescu. A, Davidescu, că și el mănâncă pepene. Da, e al lui Davidescu jumate. Mai ales că știe că ai fost cu el la cumpărături. Da. Ce se face? Asta e. Deci de seară la un show păcătos, ha? Da. Te-au chemat și pe tine sau... Bă, pe mine nu m-au chemat. Păi vezi, tu ești în rolul principal și chiar pe tine nu te-au chemat. Dar știi că tu ești... Miezul. Ești miezul. Lasă-i pe Esi cum se descurcă. Că dacă nu se descurcă, intervine Leo. Să vedem ce spun despre tine, despre mine. Și atunci le dăm replici de alea doi. Și intervine mâine, păi mâine. Ne luau rău de tot, adică de patroana, eu sunt supărat pe ea. Hai să vedem, lasă de patroana și vorbești cu ea. Bă, Cristi, lasă-mă, dracu. Păi cum am vorbit acum cu ea? Acum de ce vorbi cu ea? Trebuia să zici, patroana, sunt supărată, trebuie să dai doi galbeni. Ca să o trag de limbă, Leo. Să văd ce are de gând să-ți facă ție, voi șef, ce face? Ce are de gând, mă, frate, n-ai văzut aici? Face reclamație. I-am zis că am plecat de la Rino, bine că ne-a crezut că am plecat de la Rino. Păi da. Dar noi plecasem de la Rino că am înțeles că a venit Anca după noi. Deci s-o aducă pe Anca după noi, mă, după... frate. Mamă. M-a venit Anca după mine să mă caute. A venit pe aici, pe la Rino, puțin, pe față, a venit Anca. Anca. Auzi că iei nevastă mea pe țigănește să mă duc ca acasă să stau în țigănie. Adică te vrea înapoi? Da. Ea care nu voia nimica? Da, mă, frate, auzi și tu și eu, ce să mai... Băi, Leo, părerea mea... Păi da, mă, vreau româncă. Știu, dar părerea mea că... Tu iei decizia, tu știi ce ai de făcut. Mergem până în capul sau... Nu, aici, la asta, aici. La asta, da, da. Băi, cât vezi voi ce mare curs e? Să le scui. Să aveți seara frumos. Dă-mi mie, Leo, toți banii și ți-i dai eu mâine. Dacă te prinde patroana cu bani... E aici așa. Mersi frumos, mersi. Vezi, cursa a făcut puțin și Leo a dat fără număr. Fără număr, general. Aia lasă aici, Leo, că tu poate scad din buzunar. Vezi că telefonul e aici, ai grijă telefonul și ia-ți și punga aia. Frumos, salut, mersi la fel. N-a rămas nimic, m-am uitat. Hai. Vino ușor. Aleo, că am ajuns iar acasă, dar acum am venit să luăm lucrurile, prieteni, nu stăm aici. Bine că am venit la Rino. Să luăm lucrurile și să te muți la mine. Da, lasă că... Să nu mai vine patroana aici. Am mâine, nu seara asta. Știu, da, să nu mai vine patroana aici să te caute, pentru să te facă de râs. Pentru că am venit, m-am căutat și am scăpat. Să te facă de râs, să vorbească cu șeful de la Rino. Au venit, m-am căutat și am scăpat. Nu, dar patroana e în stare să dea și de negoiță, pe bune, îl caută pe negoiță. Zi. M-au căutat, am scăpat de aici și au plecat. Eu am fost în oraș, unde mi-ai găsit pe bancă acolo și uite acum am venit înapoi, ca să vedeți că chiar mă caută real, prieteni. Dar erai speriat așa, supărat, de-aia ai plecat, că nu vrei să te caute nimeni, să te... Ele și Anca și ea mă caută pe bune, crede că a venit Anca după mine acum și mă duc acasă. Dar cum a convins-o patroana sau a vrut ea, vrea ea? Bă, Cristi, no? Și tu ești, nu înțelegi, mă, Cristi? Ce nu înțeleg? Banca-i nevastă mea, bă, pe țigănește. Adică n-a convins-o nimeni, a venit așa, că ține la tine sau tine? Da, normal, că mă iubește. Da? Da. Stai să apăs acum, că am uitat să apăs. Da, mai intră cineva? Hai, intrați dacă vreți. Hai. Putem să intrați? Da, apăsați și la etaj. Suntem aici cu... Și la patru. Închide, Cristi, atunci. Hai să închidem.